Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. În lumea emoțiilor, uneori o singură propoziție este suficientă pentru a clarifica faptul că nu există cale de întoarcere. Exact asta s-a întâmplat când Slatircoglu, cu o seninătate pe care doar convingerea o poate oferi, a spus în ultimul ei interviu: unele capitole se închid și nu se redeschid niciodată. O declarație la fel de clară pe cât a fost de dureroasă pentru cei care încă sperau la o împăcare cu Halil Ibrahim. Această declarație nu a fost doar un răspuns la o întrebare, ci ecoul unei decizii profund resimțite. Impactul a fost imediat. Rețelele de socializare au fost pline de mesaje, teorii, analize cuvânt cu cuvânt și, bineînțeles, sentimente împărțite. Mulți i-au celebrat curajul, alții au deplâns că dragostea atât de prețuită de fani a ajuns la un sfârșit răsunător. Adevărul este că, dincolo de opinii, tăcerea lui Halil Ibrahim în fața acestor cuvinte a fost asurzitoare. O pauză care a vorbit mai mult decât orice declarație oficială. Slatircoglu nu a lăsat loc de interpretare. Tonul ei era ferm, privirea încrezătoare, iar discursul ei sincer. Întorsese pagina. Nu din ciudă sau mândrie, ci pentru că găsise ceva nou, ceva care îi umplea prezentul. Prezența Teailz în viața ei nu era o pată sau o distragere a atenției. A fost o alegere. Iar hotărârea ei a clarificat acest lucru. Trecutul aparține trecutului. Halil Ibrahim, la rândul său, a ales tăcerea. O decizie pe care mulți au interpretat-o drept respect, alții drept resemnare. Dar tăcerea poate fi și dureroasă, mai ales când devine singurul răspuns la o afirmație atât de definitivă. Nimeni nu știe ce a simțit auzind acele cuvinte, dar este incontestabil că au fost un fel de punct final pentru o poveste care a ținut mult timp publicul în suspans. Interviul a devenit viral. Nu din cauza scandalurilor sau a lacrimilor, ci datorită clarității emoționale cu care a fost oferit. Slatircoglu nu a căutat dramatismul sau senzaționalismul. A vorbit cu maturitatea cuiva care a iubit, a suferit și a decis să se vindece. Următorii ei, în special cei care au însoțit-o încă de la primele sale proiecte, au aplaudat această nouă versiune a sa. Puternică, hotărâtă și orientată spre viitor. Legătura cu a ta este consolidată tocmai de această onestitate. În loc să lase capete libere sau fantome din trecut care să-i bântuie prezentul, Slatircoglu a ales să închidă ferm ceea ce nu-i mai aparține. Și acea claritate emoțională este, fără îndoială, o fundație importantă pentru noua lor relație. Fundamentele solide nu se construiesc pe îndoială, iar ea știe bine asta. Imaginile recente cu Slatircoglu și Atan Marmaris reflectă tocmai asta, o iubire în plenitudinea ei. Nu mai este vorba despre comparații sau zvonuri, ci despre gesturi reale, priviri sincere și o conexiune care nu are nevoie de cuvinte grandilocvente. Poate de aceea a decis să vorbească acum, exact când noua lor poveste începe să strălucească. În fiecare poveste de dragoste, există capitole care dor să se închidă, dar sunt necesare pentru a putea scrie cele care urmează. Slatircoglu a făcut-o elegant, fără a da vina sau a victimiza. Pur și simplu a spus adevărul, acel capitol este închis. Și, făcând acest lucru, s-a eliberat nu numai pe sine, ci și pe cei care încă sperau la o întoarcere imposibilă. Mulți și-au amintit de începuturile relației ei cu Halil Ibrahim, de momentele în care au împărtășit priviri intense pe platourile de filmare și în afara lor. Dar chiar și cei mai fideli admiratori a acelei povești au înțeles că ceea ce au trăit nu le mai definește prezentul. Pentru că oamenii se schimbă, drumurile se despart și uneori dragostea nu este suficientă pentru a susține un proiect de viață comun. Ceea ce rămâne este respectul.
În niciun moment Slatircoglu nu a căutat să umilească sau să diminueze ceea ce a împărtășit cu Halil Ibrahim. Dimpotrivă, spunând că acel capitol este închis, i-a acordat și locul său ca parte valoroasă a trecutului. Dar, așa cum a spus pe bună dreptate, nu poate fi redeschis. O încheiere elegantă, necesară și profund eliberatoare. Contrastul dintre tonul ei calm și forța cuvintelor ei a fost cel mai izbitor. Nu a existat resentiment, nici măcar nostalgie. Doar acceptare. O acceptare după care mulți stânjesc, dar puțini o ating. Și asta face parte din maturizare. A recunoaște ce a fost, a fi recunoscător pentru asta și a lăsa totul să treacă fără teamă. Mass media a încercat să extragă mai multe detalii, dar Slatircoglu nu s-a clintit. Ea și-a menținut poziția fermă, nelăsând conversația să se abate în morbiditate sau melodramă. Mesajul ei a fost clar și rezumat într-o singură idee: este împăcată cu trecutul ei și fericită cu prezentul ei. Și asta, în lumea divertismentului, nu este o performanță ușoară. Halil Ibrahim rămâne tăcut, poate cufundat în propriile procese interne. Pentru mine, acesta este un semn că sentimentele încă există. Pentru alții, este pur și simplu o modalitate de a menține eleganța. În orice caz, lipsa cuvintelor sale a contrastat cu claritatea cuvintelor lui Slatircoglu, făcând distanța emoțională dintre ei mai evidentă ca niciodată. Ata, la rândul său, nu a făcut nicio declarație, dar prezența sa constantă și senină alături de Slatircoglu este o declarație în sine. Nu are nevoie să comenteze trecutul, deoarece este pe deplin concentrat asupra prezentului pe care îl împărtășesc. Și asta, după mulți, este exact ceea ce a îndrăgostit-o pe Slatircoglu. O iubire fără a fi nevoie să concureze cu vechile amintiri. Încheierea acestui capitol a fost sărbătorită și ca un act de autoafirmare. Slatircoglu nu mai este aceeași tânără care a început timid în lumea artistică. Astăzi, este o femeie conștientă de ceea ce își dorește, ceea ce nu este dispusă să repete și cât de mult merită. Iar acest mesaj, dincolo de romantism, este o lecție de emancipare emoțională. În ciuda zarvei, Slatircoglu nu și-a schimbat atitudinea publică. Continuă să împărtășească momente de zi cu zi, scene din munca ei și zâmbete sincere. Nu există nicio urmă de dramă, nicio încercare de a curăța ceva. Pentru că, pur și simplu, nu există nimic de curățat. Povestea ei este spusă și, mai important, închisă. Rețelele de socializare continuă să vibreze cu comentarii, unele nostalgice, altele entuziaste. Dar toți sunt de acord asupra unui lucru. Curajul cu care Slatircoglu și-a înfruntat adevărul. Nu toată lumea îndrăznește să închidă definitiv uși, mai ales când acele uși duc spre trecuturi idealizate. A făcut-o cu eleganță, iar asta face toată diferența. Acum, tot ce mai rămâne este să privească înainte. Și totul indică faptul că ceea ce o așteaptă pe Slatircoglu este un drum plin de lumină, iubire senină și decizii conștiente. Relația ei cu Ata pare să aibă toate ingredientele pentru a construi ceva durabil, nu din idealizare, ci din realitate. Pentru că atunci când un capitol se închide cu maturitate, următorul începe întotdeauna mai bine. Pascali